Bună seara! Bună seara. O întrebare. Domnul e acasă? Da, mi-a poruncit să spui că dacă l-au căutat cineva, că a plecat la țară. Dumneata spune că am venit eu. Nu pot, domnule. De ce? E încuiat tău de-aia. Păi, bate să deschidă. Apoi a luat cheia la dumnealui când a plecat. Asta va să zică că a plecat. Nu, domnule, n-a plecat. Amice, ești idiot. Ba nu, domnule. Păi nu zisești că a plecat? Ba e acasă, domnule. Atunci acasă. Ba nu, dar n-a plecat la țară. A ieșit așa Unde? în oraș, Unde? în București. Dumneata spune că l-am căutat Cum eu. vă cheamă pe dumneavoastră? Ce-ți pasă? Ca să-i spui. Ce să-i spui? De unde știi ce să-i spui dacă nu ți-am spus încă ce să-i spui? Stai întâi să-ți spui, nu te repezi. Dumneata spune că l-a căutat. Cine? Eu. Numele dumneavoastră? Destul atât. Mă cunoaște. Suntem prieteni. Prea bine, domnule. Spune-i să ne întâlnim negreșit. Unde? Știe dumnealui. Numai să vină neapărat. Când? Când o putea, bineînțeles. Prea bine, domnule. A, și dacă îl vede pe amicul Care nostru, amic? știe dumnealui. Să-i spui că nu s-a putut reuși cu afacerea știută nimic, fiindcă am vorbit cu persoana și zice că acum e prea târziu dacă n-a venit la vreme. Că dacă venea măcar cu câteva zile înainte, era altă vorbă. Poate că s-ar fi putut, deoarece încă nu plecase mătușa persoanei cu care s-a dus. Știi ceva? Nu-i mai zi nimic că poate nu ți minte.